Eu nu cred în Dumnezeu, Dumnezeu nu există. Ateul se eschivează când este adusă în discuție credința spunând că el nu crede în divinitate. Nu are credință. Dar în spatele acestei negații stă tot o credință ce definește raportarea sa la lume. Dacă discuția avansează, el îți va prezenta convingerile sale despre viață, despre istorie sau despre credința în teoria evoluției. În istorie, toate aceste convingeri ateiste au declanșat atitudini, putem vorbi despre un ateism activ. Oameni politici au construit proiecții ale unor state în care ateismul să fie religia oficială și uneori chiar le-au realizat. De exemplu, Uniunea Sovietică a condiționat succesul social al cetățenilor prin aderarea la ateism. Au existat profeții ai ateismului, o școală de ateism științific, artiștii au slujit aceste idei prin arta lor, asemenea unor pictori de icoane, iar bisericile au fost transformate în săli de cultură. Știința a fost reorientată, chiar dacă marii ei fondatori și-au exprimat la unison credința într-un făuritor al începuturilor. Îmi cer scuze în fața ateilor de bună credință, dacă pot spune așa. Ateismul nu a adus numai crime, sunt și atei care au salvat vieți, oameni excepționali care fac și astăzi bine prin descoperirile lor. Istoria însă ne descoperă un adevăr crunt. Ateismul a deschis un front ideologic care a înnecat în sânge milioane de oameni. Ducând religia la periferie sau luptând împotriva ei, religia negației a modelat o societate fără Dumnezeu, iar când decalogul nu mai este scris în piatră, asemenea celui de pe muntele Sinai, istoria a numărat milioane de victime. Un fluture bate acum din aripi, iar în timp și spațiu, bătaia sa de aripi va influența atmosfera, spune matematicianul Edward Lorenz. Ceea ce noi vorbim, spunem, credem, acțiunile noastre influențează realitatea și istoria. Karl Marx scria în 1848 Manifestul Partidului Comunist, iar materialismul său ateu declanșa 69 de ani mai târziu în Rusia Revoluția Bolșevică, o religie ce construia un nou paradis al materiei, negând oricare altă religie de până atunci. Viața viitoare era viața în societatea perfectă a viitorului comunist, iar pentru întârzierea realizării acestei armonii utopice au fost găsiți milioane de vinovați de serviciu. Binele societății viitoare a justificat nedreptatea, a justificat crima din prezent. Stalin a fost botezat ortodox, într-adevăr Hitler a fost catolic, dar amândoi și-au denunțat credința inițială ca superstiție și au construit o lume nouă conform convingerilor, folosind un genocid programatic împotriva necredincioșilor și incompatibililor. În continuare ne referim la un mit prezent constant în discursul secularist, afirmația că religiile cunoscute ar fi cauza numărul 1 pentru violența și războiul din întreaga istorie a omenirii. Enciclopedia Războaielor cronicizează 1763 de războaie ce au fost purtate pe parcursul istoriei omenirii. Dintre aceste războaie, autorii clasifică 123 ca fiind de natură religioasă, adică un uimitor procent de 6,98% dintre toate războaiele. Dacă se scad cele purtate în numele islamului, procentajul este redus cu mai mult de jumătate până la 3,23%. Adevărul este că setea de putere, disputele teritoriale și accesul la resurse noi sunt motivațiile a peste 90% dintre războaie. Nu în ultimul rând, vreau să fac și un raport referitor la avort. În toate cele trei mari religii monoteiste ale lumii, avortul este socotit o crimă și este descurajat. Prima țară care a legalizat întreruperea de sarcină a fost Uniunea Sovietică, pe data de 18 noiembrie 1920, prin decretul dat de Lenin. În acel moment, legile protejau viața fetusului în întreaga Europa. Al doilea lider european care a legalizat avortul în țara sa a fost Adolf Hitler, în 1933, pentru a crea o rasă superioară nepoluată biologic. Un contor digital ilustrează astăzi dezastrul acestei idei perpetuate în întreaga lume. În prima lună a lui 2018 s-au înregistrat 4 milioane de copii avortați. Un adevărat masacru. Acum, astăzi. Încheiem aici prezentarea noastră. Dacă o considerați utilă, vă rugăm să ne ajutați în distribuirea ei. De asemenea, puteți să ne ajutați abonându-vă la canalul nostru video. Numai bine vă doresc!